Norocică. Merge? Am început cu străntatul tău? Da, da. Gata, perfect. Salutare și bine ați venit. Alex nu e răcit și n-are nici, putem să zicem, azi o să avem un Audi TT cu mai multe probleme. Una dintre problemele nasoale cred că pentru pasionați, e că și-a vopsit la un moment dat etrierele față-spate, le-a făcut impecabile și acum au niște mici probleme și am vrea să le salvăm ca să nu trebuiască alte etriere, pentru că dacă trebuie alte etriere, teoretic trebuie comandate noi, după aia trimise la vopsit și abia după aia montate pe mașină. Dacă le pune pe mașină, argintii arată, adică e cam aiurea, că nu se mai pupă cu restul mașinii. O să vedeți imediat. După ceva pe la grup, trebuie făcut o revizie la grup, trebuie schimbate niște simeringuri, mai revizia de DSG. E mult de lucru la TT-ul ăsta. Și veveriță. Veveriță. Așa. Voiam să vă anunțăm că prietenii noștri de la Febi au o ofertă de ceva timp și întinzătoare de-astea de accesorii cu role și ca să fie mai simplu, uitați-vă în partea asta când trebuie să înlocuite. Da, mai mergea? Da, mergea la cea drumă. Până să se spargă. Nu m-am luat la mișto, că așa o să facem, sper. Dar cu ăsta nou, altă viață, nu? Băgăm TT-ul? Aia, bă, că nu vedeam, bă. Hop! Ia așa. Ia zi, Iulic. Bă, da, frumoasă mașinuța. Mică și nervoasă cum ar veni. M-am uitat în bord acolo, m-a luat un pic amețeala de dimineață. Am aflat la Dragoș că are 200 și ceva de ponei, ceea ce pentru o mașină așa de mică și cred că e bombă, mă gândesc eu. Așa, confort, scaunele, șmechere. Aștept să vedem mai departe ce se întâmplă. Prețul? Prețul nu, că nu e de vânzare, doar mă lăudam, adică nu e... De ce mă dai, mă? Isam, ajutor! Da, așa, că ultima oară când am încercat să săr dintr-o mașină n-a fost benefic pentru genunchi, pentru și alte. Este foarte confortabil să te dai jos din ea. Are volan ca al meu, bă. Are volan ca al tău, mă? Și restul ce s-a întâmplat cu ea? N-am găsit nuanța. N-ai avut pe roz? Arată marfă mașina. Ia zi, Dragoș, ce avem aici? La constatare am văzut că etrierul de pe dreapta spate pierde lichid de frână. Etrierile sunt recondiționate oarecum recent și trebuie să vedem ce s-a întâmplat acolo. Deci primul pas ar fi să punem bucățică lângă bucățică, ca la talcioc, frumos așa, și vedem dacă are vreo uzură în carcasă, ca să putem să ajungem la concluzia finală, dacă îi dăm etrier cu totul sau dacă doar garnituri și recondiționare. Deci la treabă, cum s-a zis. Ca să înțelegi, asta e etrierul de pe stânga și asta e etrierul de pe dreapta. Uite, vezi cât de umed e asta și cât de uscat trebuia să fie. Se întâmplă ceva fix aici, vezi? La partea de mecanismul de frână de mână. Aici undeva se întâmplă ceva, că aici curge. Cât lichid de frână aici, asta trebuie să vedem ce s-a întâmplat aici și de ce pierde în halul ăsta. Mi-a dus presa de etriere, sau? De la cum a fost sablat și mecanismul ăsta n-a fost curățat. Ideea e că ăsta e un o-ring de etanșare care are nisip pe el și dacă ăsta are nisip pe el nu o să etanșeze niciodată. Și jos, uite cât de multă mizerie. Foarte mult nisip și foarte multă mizerie. Ăsta n-a fost spălat cum trebuie înainte de a se monta la loc. Am aflat că Bălică e în căutare de două modele de Bentley. Ne-ai zis data trecută, dar dacă ar fi să zici care e Audi-ul care îți place cel mai mult, care ar fi? Audi. Cred că cel mai șmecher Audi care ar fi R8-ul? R8, ca să fie treaba. Bălică merge numai la buget. Nu?
Adică dacă îmi place, băi, aia e mașină, nu? Bombă. Gata, văd. Bineînțeles că n-am, cred că decât să iau căpăcelul pot să-l cumpăr la Bă, mașină. data viitoare, când e să-l întrebăm pe Vălică, cred că o să pot să intuiesc eu, dar nu știu ce întrebare o să fie, dar ne ducem în pânzele albe. Păi nu, dar... Dar când ajungi? Era cam... A? Când ajungi? Când ajunge? Da. Ai văzut, a scris cineva, Bogdan, ar fi frumos să le faci o surpriză băieților la final de an și să le îndeplinești dorința. Da, n-ai citit-o comentariu? Nu, tot. Nu, ăsta era Eu tot știu comentariul. Ah, ok. Și a zis să le iei câte o machetă din Ah, fiecare. ok, Ăsta ok. era comentariul. Dar la unele e greu și cu machetă, cred că. Nu știu unde găsești machete de Deci mai bine e mașina, zic eu. Cred că așa o să facem. Ca să-ți arăt câteva chestii aici. Ăsta a fost ablat, da? Pregătit, vopsit, garnituri noi. Uite un pic ce se vede pe garnituri. Eu l-am spălat, acum l-am băgat la aparat. Uite ce e în canal aici. Uite ce e pe garnitură, că se văd reziduri. Și uite înăuntru de tot unde ar trebui să etanșeze o-ring-ul. În găurica aia de acolo ar trebui să etanșeze o-ring-ul respectiv. Uite câtă mizerie e pe el. Deci cam asta ar fi problema pierderii. Asta odată. Uite cum arată mecanismul de la frâna de mână, cât nisip are pe el și la fel n-a fost curățat absolut deloc. Într-adevăr, doar etrierul ăsta era cu problemă, dar o să-l desfac și pe ăsta pentru că în același stil a fost făcut și ăsta. Și măcar să-l curăț, dacă tot l-am dat jos, să-l curățăm, îi punem alte garnituri noi, să fie totul făcut țiplă ca să nu mai umblăm pe spate de acum încolo multă vreme sau poate niciodată. Doamne ajută. Ce s-a întâmplat? A venit mă AWX și pe Audi? Da. Da? Da, da, da. Păi A atunci avut cred că... ăsta de aici, în spatele camerei. A avut Alex AWX, sau nu știu. Da? Bar n-aveam. Zi Aline. Audi... Audi ce? Păi ce Audi ai merge? Pe ce Audi aș merge? Dar n-am discutat cu bugetul, mă, cum e cu Păi bugetul. Nu mai, lăsăm fără buget. Fără buget. Iar fără buget? Stai că lui 100.000 de euro. Cred că S2. Care? S2. S2, 4, vechi, frumos. E o chestie interesantă, dacă nu, S, RS, ceva mai vechi, 2004, RS4, RS6, anii ăștia pe aici. RS4 B7. RS4, B7. Trebuie să aleg. S2. Păi una, trebuie să zici una. S2 e mai rar. S2-ul, da? Și e și 5 linii. 5 băieți. Da. Tot e sub control. Tot e ok. S-a desfăcut. Mai zic o poveste. Am desfăcut ăsta acum. Vezi? Ce se întâmplă aici? Uite-l și pe ăsta. Nu m-a nisip în el. Uite-l și pe ăsta. Deci ăsta nu s-a atins nimeni de el. Să fac și o limare. O să arătăm și noi mai departe. Iulică! Lasă-l un pic pe Sorin. Lasă-l un pic, îi bag cui în roțilul ăla. Fii atent. Pune dracu ăla la mână. Cam ce eu până acum e nebună. Zi-mă, Uisam, dacă n-ai avea așa o limitare de buget, care ar fi Audi-ul tău preferat? Audi-ul meu preferat? Da. Cred că RS6-ul ăla, break. C8-ul? Da. C8, da? C8-ește de aici. Cred că ăla ar fi. Ne-a dat buleală, băiatul. Altul care ar fi? Hmm? Tu? E greu să zic. E greu să zic, că sunt multe. Bă, na, e frumos și un A8 și un
A7, dar e mai sportiv, nu știu, mi se pare cel mai frumos. Break posibil pe fața pământului. Cel mai frumos. Bă, nici caroseria, mă. E reastră, mă, Dumnezeu. Că și eu de ce te lipesc pe tine? Gata și Nu mă las să mă să o lipesc, eu trebuie să văd sus. sus, vedeți. E bine așa? Asta ai făcut din fier, să lipește magnetul de el. În momentul ăla când n-ai o bucată de fier, Da. o știm decât noi doi, că nu... Dacă n-ai. Ia zi, Dragoș, ce facem, mă? Avem o mică pierdere de ulei și trebuie să o rezolvăm. O să dăm baia jos. Bine baia. Capacul de la mecatronic. E ferească de ulei, vezi? Pierde ulei de cutie. Și dăm capacul jos. Și schimbăm garnitura. După care o să facem revizia la cutie. Ce ai schimbat aici, mai exact? Brațele inferioare, adică alea. Adică astea? Și acum le prindem înapoi ca să putem să desfacem șuruburile la planetare, că sunt foarte strânse și trebuie să le... nu merg la pistol. Și trebuie să folosim un convingător ca să putem să dăm planetarele afară, să schimbăm simeringurile. Un ce să folosim? Un convingător. Un lucru care convinge planetara să se desfacă. Ăla e convingător. Dragoș, ce ai nevoie? De ce ai nevoie tu? Convingătorul, deci mi să desfac șurubul. Gata, mai că o să-l caut acum. Bă, tot întreba lumea unde-i Migu. Migu face face ordine de jumătate de an, face ordine aici. E, stai bă, nu filma înăuntru, că e de făcut ordine. Ai terminat, Migule? Să iau și o pauză. Bă, ce nu, a fost doar de mine. Bă, și mă să ne zică și Migu. Migule, care e modelul tău preferat de Audi? Audi A6, de ala din 2008, 2009. 4F. De ce? C6. C6 facelift. De ce? Că e o mașină construită bine, Ce motor? 3.0. Că n-ar conta Dacă bugetul, n-ar ce? conta bugetul, mi-aș lua S6, dar tot berlină. Nu RS6. Îmi place mult berlina. Ok. Că RS6 s-a făcut doar break atât. Da. Mai este C6 non-facelift Cred care că s-a n-ar vrea RS6. Păi da, e doar break. doar break. Și s-a făcut Și e doar un C... V10. S-a făcut un C6 berlină, dar doar pe non-facelift. Eu vreau facelift. Deci așa să Da, fie nu, măcar e marfă, e S-line. Da, așa se dea. Dar tu ce mașină? Tu ce mașină? Stai, nu pleci! Stai! Mă mai gândesc. Nu, zi, hai, de ce? Audi A2? A2. Bogdan vrea Audi A2. E o mașină făcută pentru el. Pe înălțimii, pe lățimii, pe tot și pe putere. Modelul tău preferat Da. de Audi. Nu contează bugetul. Ce ai alege? V8. De... cât e? De 2 sau de 1, nu știu cum. Ok. Audi V8, ăla primul. Pătrățos, lung, balent. Aha. Nice. Ai trădat B7. Ai auzit deja întrebarea. Am auzit-o, da. Nu știu, să mor dacă știu. Da, e foarte interesant RS6-le. Foarte interesant. Care? Ultimul. Așa. Bă, sincer, nu-i de mine altceva. Adică nu m-aș duce pe ceva elegant. A8, S8, nebunii. Cred că 6-le, că e între. Deci RS6 C8. Da, cred că acolo, altceva nu văd momentan. Am înțeles. Nici pe rock nu m-aș duce, că e prea în partea aia altă. Prea rachetă. Da, deci cred că RS6-le ar rămâne, că e între confort și între sport. Adică ai un pic de confort în ăla și ai și ceva putere. Are gusturi bune de asta. Ce îi fac gheolul ăsta? Tu erai, bă, mai chem. motivul. El era convingătorul? Bine, că lasă vapoare din tampoane, da. Și un pic. Ce se întâmplă acum? Aici sunt planetarele afară.
pușculiță primul? Este un pic. Nu mai e nevoie de camera. Ah, știu! Avem pușculița aici. Ce tare! Nu se vede bine! Oho. Luăm... Nu câteva cafele? Da. E grav. Și vezi că mai vine cu încă două variante de cameră. Sunt unele și super subțiri ca să intre... Ca să ziceți ce mănâncă. Ce e aici? O flanșă de planetară. În asta se prinde planetara. Alex, stai un pic. Nu l-am cumpărat degeaba, te rog frumos să nu... Deci aici avem o flanșă de... Încerci acum să Vezi și justifici, codul? nu? Vreau să justific, da. Vezi și codul de pe el? Codul nu, stai un pic. Zi, Dragoș. Codul de aici. Stai un pic, vrei să-l vezi pe Dragoș așa sau așa? Aha. Bă, nu cred că e mai mișto. Nu cred că e mai mișto, Vălică. Păi, aia o poți introduce în anumite puncte mai sensibile. Ca să zic așa, de exemplu, poți să o introduci pe gaura aia, să vezi acolo care e treaba. E trasă la punct, șeful? E gaură în gaură? Este. Deci, fii atent, eu mă uit acum fix așa dacă o pui. E fii atent, Vălică. Scădem și luminozitatea cum vrei tu. Dacă vrei pe beznă, dacă vrei pe lumină. Deci tu poți să o pui în birou și vii cu șarpele să vezi care face treaba. De sus îl trimiți pe un uceric cu el așa. Ia du-te și vezi care-i treaba. Ia vezi, bagă după colț. Vezi că tu ai fentat toată ziua întrebarea. Așa ai făcut, o să zic aici pe cameră că așa ai făcut și la Hai mă altă. că zic, vrei să zic acum? Da, păi dar după ce te-ai gândit 6 ore, te crești eu că acum gata, știi. Da, dar nu e spectaculos răspunsul. Eu nu vreau să răspund la buget, vreau să răspund la ce... Bă, ideea e că, cum îi zice mă, că îmi scap acum, Allroad-ul mi se pare cel mai tare break și de fapt e cam singurul break care îmi place. Pe Allroad. Ultimul probabil. Păi nu, stai așa că e și pe A4 și pe A6. Nu, a 6. Pe C8? Da, da. Da, mă. Da, există. A 6 Allroad. Am înțeles. BTDI 320 și ceva e, Aline. BTDI 320 ceva stock, e bombă mașina soft, 400 de cai și 700 aproape cuplu. Consum bombă, nu, mi se pare, adică așa o văd eu vreau să răspund la asta cu o mașină normală decât să zic ultimul Aerox sau e-tron sau ceva. Asta mi se pare o mașină mișto, utilă și pe care, adică m-aș vedea într-o din aia în viitor. Adică e una dintre opțiunile la care m-am gândit pe bune decât să zic plus ce a zis Aline, unde găsește la audio ăla de care ai zis tu? E pe mobile? Și cât e de curiozitate? E 80.000, scuze. Asta de care zic eu e... 60.000. Nu, e 30.000, ce ai? C8 nou, Bogdan? Da, mă, eu nu zic că e și... M-au dus să caut. Eu zic că nici nu, eu zic așa, 45-50.000 de euro. CH 2020. Deci cât e? 320.000? Ăsta e C8? Mă mulțumesc cu C7. Am înțeles. Mai reparam și noi mașina asta? Sau nu? Așa trebuie. Cât curăță, uite am alea, poate fac măcar un etrier. Avem aici nebunia, minunea. Astea? Garnitură, o-ring, garnituri frumos, elegant, hap, tot ce ne trebuie. Și acum să montăm, zic. Ia să vedem, asta e de aici? Asta e de aici. Dar nu știu, așa, cred că doar Bă, ai nebunit. Ai văzut oamenii în vârstă care țin telecomanda în folie? Da, așa lucrezi că A venit lanterna? băi, A venit Crăciunul, a? nu mai zic. Păi avea kilometri mulți aia, deci așa, da, cadouri de-astea să tot primi.
curios pe alea. Nu ce curent asta. Cine te uite? Băi, ce fac mă te-ar face? Păi ne-ai zis că acum la 4:30 să ieșim? Nu, mâine. Suntem toți liberi și mâine puteți să dați o tură unde vreți voi, puteți să duceți. Sport la cafeluț. Mi-ai pus 40? Da, dar ți l-am diluat un pic. Am pus dot 4. Aoleu! E 0,20. Ce? Ea se bagă nu se face la prieten. Pune-te să dea să stai sport la cafeluț. Nimic. Asta e pentru membri, presupun. Nu? Aoleu. Cum o explici pe asta, Wissam? Da, intră, nu de aici te-am scos. Până acum, practic, le-ai rezolvat pe astea, nu? Adică nu mai trebuie... Da, a scăpat doar din curățat. Bine, momentan, vedem după ce le montăm și după ce mergem cu mașina, dar eu zic că scapă doar din garnituri și curățat înăuntru. Ia zi, Dragoș, ce am făcut aici? Păi ce să facem? Am descoperit că pierdea E3-ul ăsta, care se vede că deja s-a decolorat de la lichidul de frână. Am descoperit că pierdea lichid de frână pe aici, pe la mecanismul de la frâna de mână. Am desfăcut E3-ul și înăuntru am găsit foarte mult nisip de când au fost sablați pentru vopsire și așa. Și când s-a făcut recondiționarea lor, nu s-a curățat complet și au rămas foarte multe depuneri. În fine, am curățat absolut tot. Acum punem garniturile noi. După asta urmează o probă de drum să vedem dacă mai dă lichid afară sau nu. Teoriei n-ar trebui să mai fie nimic, pentru că acum o să facă etanșarea corect și nu o să mai întâmpinăm problema asta. Ești în rec acum? Și aștepți o față amuzantă sau ceva? Nu. Zi, Alex, partea bună sau partea proastă? Partea proastă, prima oară să terminăm cu... Că nu dăm tură cu mașina. Partea bună, ai vrea să întrebi? Că am reușit să salvăm metrierele vechi și proprietarul a scăpat de o cheltuială extra și s-au montat două kituri de garnituri de, nu știu, 60 de lei, amândouă, sau chestii de genul ăsta. S-a rezolvat și cu grupul pe spate, unde era și acolo erau niște semne de întrebare, să zicem. Iar acum, la final de clip, am vrea să ne scrieți jos în comentarii care este modelul vostru preferat de Audi. Trebuie să ne spuneți și de ce, și cel mai tare comentariu o să primească o șapcă de la Mutul. Și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!